UDMR Hunedoara și-a desemnat candidatul pentru funcția de președinte al Consiliului Județean Hunedoara. Profesor dr. Marta Mate, actual consilier județean și fost inspector școlar general adjunct, este candidatul UDMR pentru această funcție și conduce lista candidaților pentru forul județean, fiind urmată de președinții organizațiilor locale ale UDMR. Liderul maghiarilor din județ, Iuliu Winkler, deschide lista pentru Parlamentul European. Consiliul Reprezentanților Județeni ai UDMR Hunedoara a validat listele de candidați pentru Consiliul Județean Hunedoara și listele pentru consiliile locale din județ pentru alegerile comasate ce vor avea loc în data de 9 iunie. În județul Hunedoara, ca și în alte județe, această conjunctură politică a însemnat liste proprii pentru toate consiliile, atât Consiliul Județean cât și consiliile locale. Majoritatea lor, în cazul Hunedoarei, pentru că noi nu avem organizații în toate localitățile din județ, și candidat pentru Consiliul Județean. Eu consider că decizia pe care Consiliul Reprezentanților Județeni a luat-o pentru a prezenta candidatura doamnei Mate Marta, colega noastră care este și consilier județean și care a fost profesor, a fost inspector școlar general adjunct pentru foarte multă vreme, cu o performanță profesională recunoscută, este o decizie naturală și eu cred că doamna Mate va face o figură foarte frumoasă în săptămânile următoare, atunci când trebuie să vorbim despre obiectivele noastre ale UDMR pentru județul Hunedoara, pentru localitățile din județ și pentru comunitatea maghiară din Hunedoara. Am acceptat această candidatură, având în vedere această experiență de consilier județean, respectiv și altă experiență în administrația publică, cea de consilier local în mandatul precedent. Eu sunt foarte optimistă, știu că nu este ușor nici să duci această luptă până la bun sfârșit și nici să ajungi în această funcție și să ai o responsabilitate imensă, având în vedere populația județului și așteptările acestei populații, dar sunt convinsă că, din punct de vedere al experienței și al faptului că privesc aceste aspecte din prisma unei femei, presupun că pot să aduc o plusvaloare în această activitate.